Salutare copii! Bine v-am regăsit la o nouă lecție din ghiozdanul cu obiective de dezvoltare durabilă. Uite, vreau să scot din ghiozdanul meu magic obiectivul despre care urmează să povestim astăzi. Și e vorba de obiectivul numărul 16, pace, justiție și instituții eficiente. Poate sună un pic cam pompos, dar credeți-mă că în momentul în care veți crește mai mari, veți înțelege foarte bine de ce este extrem de important să le avem așa ca pe o realitate a vieții de zi cu zi. Ce înseamnă acest obiectiv și la ce se referă? Nu e chiar atât de greu de înțeles. În principiu, vă doriți să fiți tratați corect, nu-i așa? V-ați dori ca legea să fie aceeași pentru toți. Pentru asta va trebui ca instituțiile statului să țină cont mai mult de acest obiectiv, obiectivul numărul 16. Pentru că atunci când veți crește voi mari, să fiți siguri că în afară de o carieră frumoasă, în afară de satisfacții profesionale, poate fericire personală, așa, să aveți certitudinea unui tratament corect din partea statului. Despre asta este vorba în lecția noastră de astăzi. Ei bine, să știți că m-am gândit destul de mult așa, cum să fac să vă ajut să înțelegeți mai bine, că nu e chiar atât de simplu de povestit. Ori pentru asta, la un moment dat, mi-a venit o idee. Ce-ar fi să facem noi, să simulăm în mod evident un proces cu avocați, cu procurori, cu judecători, exact cum se întâmplă într-o instanță de judecată. Stați puțin, am spus instanța de judecată? Ei bine, exact asta este instituția care împarte dreptatea, care asigură dreptatea. Una dintre valorile fundamentale ale unei societăți democratice. Sigur, n-am să pot să fac asta singur, ci cu ajutorul unui grup minunat de copii pe care vreau să-i salut chiar acum. Bună ziua, copii! Mă bucur tare mult să ne cunoaștem și vă mulțumesc că sunteți alături de noi în lecția asta. Hai să vă spunem ce o să facem astăzi. Astăzi vom avea un proces în care vom cântări argumentele pro și contra referitoare la domnul Goe, exact, personajul din piesa celebră scrisă de Ion Luca Caragiale. Ori pentru asta trebuie să mă gândesc eu să văd, uite-l aici pe domnul Goe, pe care îi vom analiza comportamentul. Vom mai avea nevoie de un procuror. Bună ziua, doamna procuror! Pentru asta vom mai avea nevoie și de un avocat, pentru că până la urmă Goe are nevoie și de apărare, nu-i așa? Bună ziua, doamna avocat! Bună ziua! Avem nevoie și de doi martori ai acuzării, care să ne confirme dacă, în ceea ce îl privește pe Goe, comportamentul a fost unul neadecvat. Bună ziua, urâtule! Bună ziua! Bună ziua, domnul controlor! Bună ziua! Și de asemenea vom mai avea nevoie de un martor al apărării. Bună ziua, mamare! Bună ziua! Mai lipsește un personaj din piesa noastră. Cel care ar trebui să împartă, propriu-zis, dreptatea, nu-i așa? El ar trebui să fie judecătorul. Iertați-mă, îți fac un abuz astăzi. Întotdeauna mi-am dorit să fiu judecător, așa că astăzi eu voi fi judecătorul. Comentarii? Nu. Având în vedere că toată lumea este de acord, s-a supus conform regulilor democratice că eu am să fiu judecătorul. Da? Ok. Acum că am stabilit rolul fiecăruia, hai să mergem în sala de judecată. Hai! Inculpat, ne aflăm astăzi aici pentru a ne da explicații cu privire la comportamentul pe care l-ai avut în tren în data de 10 mai în drum spre București, în timp ce te aflai alături de mamare, mamițica și tantimița. Te rog să ne spui cum pledezi. Mă declar complet nevinovat. Asta rămâne să stabilim noi. Să poftească doamna procuror. Onorată instanță, inculpatul se face vinovat pentru comportamentul lui nesăbuit într-un mijloc de transport în comun, fapt pentru care cerem pedeapsă maximă. Invităm primul martor, urâtul. Vă rugăm să ne spuneți ce s-a întâmplat în data de 10 mai. Băiatul a avut un comportament foarte urât. Acesta și-a scos capul pe geam, deși l-am avertizat să nu-și pună pălăria în pericol. Iar dumnealui a ignorat cu desăvârșire avertismentul. Motiv pentru care vântul i-a preluat pălăria cu bilet cu tot. Vă foarte mulțumim. Să poftească ca acum și al doilea martor, doamna controlor. Vă rugăm să ne confirmați dacă mărturia domnului urât este adevărată. Este foarte adevărată, ba chiar și un pic mai mult. Cetățeanul numit Goe a ignorat avertismentele și scrise și verbale. A scos capul pe geam, a pierdut pălăria cu bilet cu tot. Dovada este chitanța pe care i-am tăiat-o doamnei mama lui Goe, când a achitat contravaloarea biletului dat de mine în tren. Onorată instanță, atât am avut de spus.
Doamna avocat, ce aveți de spus în apărarea inculpatului? Domnule judecător, clientul meu este complet nevinovat. Pot dovedi acest lucru. Să poftească primul martor, mamare. Stimată doamnă, vă rugăm să ne spuneți ce s-a întâmplat. Onorată instanță, marinerul Goe, evident, are circumstanțe atenuante, adică are niște scuze. Să ne amintim că această vizită la București vine pe un fond emoțional sensibil, cauzat de starea de repetenție. Cum să fie băiatul atent la avertismente scrise și nescrise dacă el era în stare de stres post-traumatic? Asta i-a perturbat capacitatea de concentrare, motiv pentru care a pierdut biletul. Vă mulțumesc mult pentru explicațiile pe care mi le-ați oferit. Din punctul meu de vedere, inculpatul, domnul Goe, se face totuși vinovat de un comportament absolut nepotrivit într-un mijloc de transport în comun. Motiv pentru care decid ca în săptămâna viitoare să înfăptuiască 5 lucruri bune. Pentru că, pe de altă parte, deși a avut un comportament nepotrivit, credem că și-l poate îndrepta. Dragi copii, am ajuns și la finalul jocului de astăzi. Trebuie să vă spun mai întâi de toate că v-ați descurcat minunat și n-am nicio îndoială că peste ceva timp, dacă vă veți hotărî să vă faceți actori, aveți toate șansele. Aș vrea totuși să vă atrag atenția cu privire la semnificația acestui joc, acestui proces pe care l-am simulat noi astăzi. Probabil ați observat că orice om, orice personaj literar, orice vreți voi, are dreptul la o apărare. Da? Așa cum și acuzațiile care îi se aduc de către un procuror de pildă trebuie să fie probate cu martori. Dar până la urmă despre asta este vorba atunci când vorbim despre obiectivul numărul 16, pace, justiție și instituții eficiente. În așa fel încât viitorul să ne ofere garanția unui act judiciar corect. Nu putem nici acuza fără dovezi, nu putem lăsa niciun om fără apărare, fiecare dintre noi are aceste drepturi. De aceea este nevoie, vă reamintesc, mai țineți minte cum se numea instituția pe care am folosit-o noi la începutul jocului? Ce am făcut noi până acum? Unde ne aflam? Într-o instanță de judecată. Iată, instanța de judecată este o instituție. Ca o instituție să funcționeze cum trebuie să fie una puternică, respectată de toată lumea. Cum ar fi, de pildă, să nu ia nimeni în seamă hotărârile unui judecător. Vreau să cred că exercițiul pe care l-am făcut noi astăzi împreună a fost unul extrem de util. Nu doar pentru noi, cei care am făcut jocul ăsta mic, cât mai degrabă pentru copiii care ne-au privit acum. Copiii, să știți că, deși poate a sunat un pic complicat la început când am vorbit de pace, justiție și instituții eficiente, dar veți simți foarte repede, peste 10 ani, peste 15 ani, cât este de important să avem un astfel de cadru, să funcționeze o astfel de instituție. Nu vreau să ne despărțim până nu vă dau și o temă pentru acasă. Nu vă speriați, nu e nimic foarte greu. Aș vrea să faceți o mică cercetare prin care să descoperiți care este legea cea mai importantă într-un stat. Adică un fel de legea legilor, da? Fără de care nimic din tot ce fac aceste instituții nu ar fi posibil. Până atunci însă vă mulțumesc tare mult că ne-ați fost alături, le mulțumesc și copiilor care m-au ajutat astăzi și ne revedem în curând. Toate bune!